Joujou pour madame. Joujou pour madame. Joujou pour madame. Joujou pour madame. Prin gesturi romantice dintre cele mai originale, partenerii sau partenerele noastre încearcă să-și arate dragostea pe care ne-o poartă. Cum niciunul dintre noi nu este imun la astfel de impulsuri romantice, iată că uneori și compozitorii sunt afectați. Este și cazul lui Mihail Jora, care în 1925 îi oferă soției sale 5 cadouri muzicale grupate într-o suită pentru pian. Joujou pour Madame, Jucării pentru doamna mea, este gestul romantic al lui Mihail Jora pentru soția sa, Elena. O suită de 5 miniaturi pentru pian, pe de o parte pastișări ale stilurilor unor compozitori celebri în epocă, precum Ravel, Debussy, Hindemith sau Stravinsky, pe de altă parte, o afirmare a genului componistic și a inventivității lui Mihail Jora. După cum spuneam, Joujou pour Madame este alcătuită din 5 miniaturi pentru pian. Toate poartă titluri în franceză, nu pentru că s-ar fi dorit un omagiu adus muzicii franceze, ci pentru că în epocă franceza era limba de bon ton în rândul intelectualilor din România. Așa că este firesc ca Jora să aleagă niște titluri în franceză. Cum de altfel este firesc ca și noi, de bon ton, să filmăm acest episod la Paris. Madame. Prima piesă, Madame, în fa diez minor, este un vals fluid cu mici accente glumețe. Pitonalismul piesei poate are rolul de a schița un caracter nestatornic, indecis al doamnei. Acest caracter este redat în primul rând de melodia unduitoare și în al doilea rând de acompaniament, care prima dată este astfel. Iar mai apoi revine în inversare. Ca și cum doamna s-ar fi răzgândit brusc. În plus, întâlnim influențe raveliene, în special similitudini cu partea întâi din sonatina în fa diez minor a lui Maurice Ravel. Madame désire entendre du Stravinsky. Madame désire entendre du Stravinsky este o evidentă pastiș a stilului lui Stravinsky din prima sa perioadă de creație, mai cu seamă din baletul Petrușca. Întâlnim aici toate elementele caracteristice: politonalism, armonii dure și fruste și un simț pregnant al ritmului. Un foxtrot pour madame. Un foxtrot pour Madame este infuzat de influențele mondane ale anilor 20, mai cu seamă de unul dintre cele mai populare dansuri din epocă, foxtrotul. Dans american din prima jumătate a secolului 20, foxtrotul se trage din ragtime și își datorează numele dansatorului și actorului de vodevil Harry Fox, care l-a popularizat în epocă. De aici numele, fox și trot, care în engleză înseamnă un mers rapid. Mulți compozitori clasici din epocă s-au lăsat inspirați de muzica jazzului și au compus piese în acest stil. Printre aceștia, Stravinsky cu piano rag music sau cu ragtime pentru 11 instrumente, printre care și un țambal, Ravel cu partea a doua din sonata pentru vioară și pian blues, în care vioara imită sunetul unui banjo, și, în fine, Debussy cu Gollywog's Cakewalk. Revenind la piesa lui Jora, găsim în aceasta multe influențe specifice jazzului. În primul rând, armoniile. Și apoi, mersul sincopat specific ragtime-urilor. Precum în ragtime-uri, avem o mână stângă care susține un ritm continuu, precum o tubă dintr-un big band de jazz, și
și o mână dreaptă care se ocupă de tot ce înseamnă complexitatea ritmică într-un mers sincopat. Où l'on rêve d'un collier de perles fines. Iată că influențele impresioniste își fac apariția în cea de-a patra lucrare a suitei Où l'on rêve d'un collier de perles fines, în care se visează la un colier de perle fine, în care armonii parcă desprinse din muzica lui Debussy, arpegii languroase și glisandăuri leneșe ne transportă într-un univers al relaxării burgheze. Cadru: un apartament somptuos, superb, muzica care sună din pick-up, madame întinsă, relaxată și plictisită pe o canapea de catifea, jucându-se printre degete cu un colier de perle luxos. Nu știm cât de des trecea Jora prin Place Vendôme în timpul studiilor sale la Paris, precum alții, dar noi vom trece acum cu gândul, cu sufletul și cu speranța că într-o zi ne vom permite mai mult decât să ne uităm în vitrine în timp ce ne sună muzica sugestivă a lui Jora în cap. Tempête dans un verre d'eau. În sfârșit, cea de-a cincea piesă vine ca o concluzie a micii noastre suite de jucării muzicale. Un final tempestos denumit corespunzător: Tempête dans un verre d'eau, furtună într-un pahar cu apă. Iată că aici ne întâlnim cu influențe mai puțin pariziene, să le zicem mioritice, locale, românești. Nu avem alterații la cheie, avem înlănțuiri de măsuri asimetrice, ba chiar avem și un fragment de muzică folclorică românească. Este evident că aici ne confruntăm cu o muzică similară celei din Allegro Barbaro de Bela Bartok, compozitor pastișat de Jora în această ultimă piesă a suitei. Revenim puțin la titlu, acesta m-a amuzat dintotdeauna, pentru că vorbim de o piesă în care întâlnim o acumulare imensă de energie, care în mai puțin de un minut ajunge la climax și apoi dispare, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Vorbim, da, de o furtună, doar că într-un pahar cu apă. Mica noastră piesă încheiindu-se într-un mod tradițional, cu o cadență simplă, glumeață, de dominantă la tonică. Astfel, Jora anunțându-se că mica noastră glumă muzicală s-a încheiat. Juju pour Madame s-a bucurat întotdeauna de popularitate în rândul muzicienilor din România și de curând, grație unor eforturi discografice recente, a început să fie cunoscută și pe plan internațional. E o piesă absolut adorabilă în care vedem umorul pince sans rire al lui Jora, care chiar și atunci când pastișează amuzant alți compozitori, tot este serios în maestria sa componistică. O altă lucrare remarcabilă a lui Jora sunt variațiunile pe o temă de Schumann opus 22, probabil chiar capodopera sa în genul muzicii pentru pian, lucrare pe care am analizat-o în alt video revival pe care vi-l atașez aici. Aș vrea să mulțumesc direcțiunii École Normale de Musique de Paris, care mi-a pus la dispoziție sala Munch pentru filmarea acestui videoclip, sală Munch care de curând a fost și pe coperta revistei Beaux-Arts. Iar legat de École Normale de Musique de Paris, trebuie spus că această instituție are o puternică legătură cu cultura muzicală românească, de ea fiind legate numele unor Dinu Lipati sau George Enescu. Eu vă mulțumesc că ați urmărit acest episod Revival, aștept cu nerăbdare să citesc comentariile voastre și ca de fiecare dată nu uitați să dați like, share și subscribe. Oricum, noi ne vedem și data viitoare cu un nou video despre o lucrare românească.